asta este partea a doua. M-am gândit să fac ceva mai drăguț. După cum spuneam, partea a doua. Să pun din acesta, am tăiat o bucată și ăsta este. Și să băgați aici. Stați. Asta este. După cum vedeți, am băgat așa. N-am să bag așa 100%. Atât. Și tăiați. Stați așa, să tai eu. Mai întâi. Așa. Iar acum gata cu tot cu pai. Așa poate să bea sucul. Suc cu paiul. Sau dacă mai vreți, dacă aveți diferite culori, puteți să faceți cum ar fi să aveți pai cu totul alb sau așa, să puneți așa normal. Eu am vrut să fac pai colorat, așa că am pus cu ăsta. Iar acum păpușa poate să bea sucul. E delicios! Ok, bye!